Bună ziua și bine v-am regăsit la cea de-a 13-a lecție despre patrimoniul cultural din București. Suntem Maria Și Adriana Scripcariu. Vă invităm astăzi la o plimbare de toamnă prin oraș, atenți la semnele pe care ne-am obișnuit deja să le deslușim pe clădirile vechi. Ne vom apropia și de un nou stil vechi de arhitectură, stilul neoromânesc. Și vom face cunoștință cu cel mai de seamă reprezentant al acestui stil, arhitectul Ion Mincu. Ei, dacă e vorba de arhitectură, va fi mult de desenat, dar sigur veți găsi detalii care să vă placă. Hai cu noi prin București pe urmele lui Ion Mincu! Vă amintiți de plimbările noastre prin fostele mahalale Mântuleasa și Negustori? Zone protejate pentru valoarea lor ambientală și arhitecturală. Da, am ținut minte că am povestit despre două dintre stilurile de arhitectură de la sfârșitul secolului al XIX-lea și începutul secolului 20, stilul eclectic și stilul Art Nouveau. Bun! Țineți minte? Aceste stiluri erau preluate din apusul Europei. Inițial, proiectele erau realizate de arhitecți străini, în general francezi. Așa este, de exemplu, clădirea Băncii Naționale a României, ridicată pe locul fostului han al lui Șerban Vodă. Un edificiu măreț pe care unii îl considerau cea mai frumoasă clădire din București. Uite, pe fațada acestei mari clădiri putem revedea câteva elemente ale stilului eclectic, preluate din arhitectura clasică. Coloanele, capitelurile, frontoanele. În episodul trecut le-am observat pe o clădire mică, casa aceea unifamiliară de pe strada Negustori. Dar uite cum sunt aceste elemente așezate într-o compoziție foarte amplă. Ce ziceți, vom comenta să desenăm această fațadă? Haideți să ne gândim puțin la situația țărilor române la sfârșitul secolului al XIX-lea. Suntem după războiul de independență, iar România era un regat care cuprindea vechea țară românească și Moldova, fără Basarabia. Ții minte, Basarabia fusese cedată Imperiului Rus prin tratatul de la București din 1812, ținut chiar în hanul lui Manuc. Eram un regat mic condus de o familie regală de origine germană, familia Hohenzollern. Ei, în regatul acesta erau multe de pus la punct. Era un nou început, într-un context diferit față de secolele anterioare. Îți aduce aminte de perioada fanariotă? Un secol și mai bine, în care influența otomană în țările noastre se făcuse simțită de la nivelul domniei. Ei, de acum de pe tronul țării venea influența Occidentului. Din Franța parcă venea stilul eclectic și parcă și Art Nouveau. Exact, aceasta a fost o etapă. Arhitecții francezi și mai apoi arhitecții români școliți în Franța, la Academie de Beaux-Arts, au construit mai ales eclectic. Oamenii de cultură și mai ales arhitecții au înțeles că un regat nou are nevoie de un stil de arhitectură nou care să-l reprezinte. Un fel de stil național? Exact, stilul național românesc. Este și titlul unei cărți care ne-a ajutat să alcătuim acest episod. Prima generație de arhitecți români se întorcea de la Paris cu această dorință de a cerceta arhitectura veche autohtonă și de a reuși să creeze un stil național. Un precursor al lor, arhitectul Alexandru Orescu, care studiase în Germania, le transmitea concluziile sale după o carieră în care construise în principal inspirat de stilurile occidentale. Nu pierdeți nicio ocaziune de a vă folosi de elementele artistice ce vă prezintă monumentele românești rămase din vechime, dar prefăceți-le, schimbați-le, dezvoltați-le. Țelul acesta a prins formă prin personalitatea unui arhitect, care a rămas în istorie ca părinte al stilului național în arhitectură. Este vorba de Ion Mincu. Da, am auzit de Ion Mincu. Există o stradă cu numele lui, pe lângă statuia aviatorilor și casa Ion Mincu, pe strada unde se ține an de an festivalul Street Delivery. Știu bine locul, am fost de multe ori acolo.
Mai este și Universitatea de Arhitectură și Urbanism din București, care îi poartă numele. Povestește-ne puțin despre Mincu. Pare un personaj cu totul ieșit din comun. Pentru moment, îți spun doar că era un tânăr care studiase artele frumoase și ingineria la București, apoi la Paris, unde obținuse și diploma de arhitect. Și, un fapt important, după încheierea studiilor revenise în țară. În 1886, Ion Mincu ridica prima casă care purta semnele stilului național, care a fost denumit mai apoi stilul neoromânesc. Dar a cui a fost această casă, să mai păstrează și azi? A fost casa lui Iacob Lahovari, general de armată și om politic în a doua parte a secolului al XIX-lea. Era născut la București într-o familie de greci. Hai să vedem ce povestește Ion Mincu însuși despre această comandă. Când a venit la mine generalul Lahovari și mi-a cerut să-i fac o locuință în stil românesc, ce mult s-a identificat cu neamul românesc acest om cu origine străină, în mintea mea era ceva vag în ce priva materialul, deoarece abia sosisem în țară. Câteva mănăstiri văzute, ceva case de munte, ceva fotografii luate de la pictorul Alpar și atâta tot. Am căutat să aduc la cea mai tipică și mai simplă expresie, mai ales că dimensiunile reduse primiteau așa ceva. Am întrebuințat policromia, care este în firea românului, și pentru aceasta am recurs, din motive de durabilitate și frumusețe, la faianță. Interesantă remarca lui Ion Mincu, anume că policromia este în firea românului. Dar ce este policromia? Poli plus cromia. Poli mai multe și cromia culoare. Iarăși, cuvinte grecești. Așadar, culori diferite pentru tencuiel și lămnărie, brâie de culoare, contraste care dau o strălucire simplă și puternică fațadelor. Hai să privim puțin cu atenție fațada casei lui Iacob Lahovari, care este azi un corp al spitalului Dr. Ion Cantacuzino, chiar maternitatea. Uite, avem aici câteva elemente care vor rămâne definitorii pentru acest stil. Fațada e compusă simetric, cu un foișor deschis pe centru, cu arcadă în acoladă. Streșinile sunt adânci, sprijinite pe console de lemn. Dar ce sunt consolele? Consola este un element de susținere care se sprijină cu un capăt pe zid, iar cu celălalt iese în exterior, preluând pe latura lungă greutatea unei părți de construcție. De obicei o cornișă sau un balcon. Dar vezi, aici consolele sunt luate în considerare și ca elemente decorative. În prelungirea fiecăreia dintre acestea, uite piesele acelea de metal ca niște gheare, care susțin burlanul de jur împrejur, văzute de jos sunt delicate, ca o bijuterie. Ia să vedem ce mai avem pe fațadă. Uite, friza de ceramică smălțuită și butonii decorativi tot din lut ars. Le vom putea observa în diferite variante și pe alte case semnate Ion Mincu. Dacă privesc asta în ansamblu, primul sentiment care mă cuprinde este acela de armonie. Hai să desenăm această fațadă și să o ținem minte. Prima clădire în stil neoromânesc. Casa aceasta a fost un mare succes în epocă și l-a consacrat pe arhitect ca deschizător de drumuri pentru stilul ce avea să fie din ce în ce mai apreciat, într-atât încât a devenit stil oficial recomandat pentru ridicarea de clădiri publice până spre jumătatea secolului al XX-lea. Haide acum să ne îndreptăm atenția spre un alt loc din oraș care poartă amprenta lui Ion Mincu. Acolo însă situația a fost cu totul diferită. De ce spui asta? Ce poate fi atât de diferit? Îți amintești de prima regulă care trebuie respectată atunci când se proiectează clădiri noi? Cred că da, să respecte stilul de arhitectură existent. Exact! Dar haide să vedem despre ce loc este vorba. Sigur, ați fost prin centrul vechi și ați trecut măcar o dată pe lângă mănăstirea Stavropoleos, aproape de carul cu bere. Am fost chiar de curând pe acolo, e un loc plăcut, umbros și plin de liniște. Ca o oază în mijlocul străzilor pietruite și a zarvei care se aude de pe la restaurante.
Stavropoleos e un nume ciudat pentru București, mai ales pentru zilele noastre. E un nume grecesc. Ce-o fi cu acest nume? Este numele unui loc îndepărtat din Asia Mică, care a rămas, uite, în toponimia orașului nostru. Ce înseamnă toponimie? Topos înseamnă loc și nimia vine de la nume. Firește, tot în limba greacă. Așadar, numele locului. Da, și numele locului ne spune ceva despre istoria acestuia. Află că ctitorul acestei mănăstiri a fost un anume Ioanichie, un călugăr venit dintr-o mănăstire din Epir să caute ajutor pentru ai săi la București. Era undeva la începutul secolului al XVIII-lea. La fel cum venise și mai de mult acel patriarh al Ierusalimului, Hrisant Notara. Exact! Ei, atâtea mile a reușit Ioanichie să adune la București în câțiva ani, încât a putut să ridice o mănăstire, cu han cu tot. Și acesta a fost un ajutor mare pe timp îndelungat pentru mănăstirea sa din Epir. Mai mult, după câțiva ani, a fost ridicat la rangul onorific de mitropolit al Stavropolei, o zonă din Asia Mică, în Turcia de azi. Și de aici a rămas numele mănăstirii lui Ioanichie de la București, Stavropoleos. Destul de alambicat. Așa e uneori, dar dacă mergi pe firul istoriei, ajungi până la capăt să înțelegi. Dacă suntem cu istoria în prima parte a secolului al XVIII-lea, este limpede că avem de-a face cu un stil legat de arta brâncovenească. Suntem în anul 1724, înscris în piatra Pisaniei. 10 ani după sfârșitul brâncovenilor. Istoricii de artă pun în dreptul monumentelor ridicate în acel timp denumirea unui stil foarte asemănător cu cel brâncovenesc, dezvoltat de fapt din acesta. Îl numesc stilul post-brâncovenesc, adică după brâncoveană. Uite, decorația exterioară e mai bogată decât la bisericile brâncovenești. Și pictura și pietrăria sunt mai împodobite. Mai poți vedea unele caracteristici și în programul iconografic. Uite, în portretul votiv o familie de voivodi și în partea cealaltă un călugăr cu alți doi bărbați. Familia domnească este a voievodului Nicolae Mavrocordat. Călugărul este Ioanichie, iar cei doi sunt frații lui. Ctitoria a fost foarte înfloritoare în primele 10 de ani, dar vai, pe la începutul secolului al XIX-lea începe să sufere stricăciuni. Și de la cutremure, dar și de la lipsa de grijă a unora dintre stareți. Ce era de făcut? Unii erau de părere nici mai mult, nici mai puțin că trebuie demolată și ridicată o biserică nouă. Erau și pe atunci destule astfel de păreri, iar unele s-au și pus în practică. Ajunsă cu chiu cu vai la sfârșit de secol, este încredințată lui Ion Mincu pentru restaurare. O misiune dificilă. Chiar da, după 3 ani de cercetări, Ion Mincu însuși susținea că restaurarea este imposibilă din cauza unor vicii de construcție. Și totuși, în 1904, începe lucrările de restaurare și mai mult, pe o parte din locul fostului han, proiectează o clădire nouă, care, gândea Mincu, ar fi fost potrivit să funcționeze ca muzeu. Așadar, clădirea aceea care înconjoară curtea are doar 100 și ceva de ani? Da, atâta este însă de potrivită cu bisericuța, încât ai zice că au fost gândite împreună. Și au și fost, dar nu de călugărul Ioanichie, ci de Ion Mincu. Vezi, arcadele în acoladă ale pridvorului bisericii sunt reluate în porticul curții interioare. Când ești acolo în curte, acest portic te cuprinde, parcă nici nu mai observi că pe laturi clădirea se înalță mai mult. Muzeul proiectat de Ion Mincu chiar adăpostește azi parțial Muzeul Mănăstirii și alte spații necesare comunității de maici care locuiește aici din 1991 încoace. În curte și în portic au fost așezate în timp fragmente de pietrărie de la biserici bucureștene demolate. S-a format un lapidariu, adică o colecție de fragmente de arhitectură din piatră. În lecția următoare vom continua să explorăm clădiri proiectate de arhitectul Ion Mincu în București. Printre acestea, o școală fără seamăn de frumoasă, care funcționează și astăzi. Vom face o vizită și în casa în care a locuit Ion Mincu cu familia lui. Ne regăsim săptămâna viitoare la lecția de patrimoniu. Cu bine și pe curând!